O întâlnire de suflet au avut elevii de la Liceul Teoretic Ștefan cel Mare din orașul Rezina cu scriitorul Aurelian Silvestru. Copiii l-au întâmpinat pe autor cu pâine și sare, nu au lipsit nici aplauzele. Aurelian Silvestru a urmărit cu mare atenție programul prezentat de elevi în care au fost inserate lucrările scriitorului. Elevii s-au arătat curioși de activitatea scriitorului, de aventurele din copilărie și chiar de viața personală. Autorul a răspuns la toate întrebările curioase ale elevilor, iar profesorilor le-a recitat o poezie. Nu-i greu învățător să fii și să predai de mii în școală, din zori și până la chindii, ori mustind aplictiseală. Dar ea încearcă și adună un sat întreg în jurul tău și fă că oamenii să spună, a fost trimis de Dumnezeu. Fă lumea altfel să le pară, mai bună decât au pisat. Fă-i să te caute, să-ți ceară părerea, sprijinul, un sfat. Dă-le copiilor putere să adune aștrii de pe cer. Fă-i să te creadă și să spere că ei sunt marele mister. Trezește sufletul la viață, dă-i muguri purtători de rol. Citește, cugete, învață, fii scară, treaptă, punte, pod. Abia atunci, în păcare, voi căpăta un drept major, să poți rosti cu voce tare. Sunt și rămân învățător. Elevii spun că de mult timp și-au dorit să-l vadă în realitate pe scriitorul Aurelian Silvestru. Acum, când l-au cunoscut mai bine, au rămas încântați de personalitatea scriitorului. Când vezi persoana în față, ceea ce a scris, ceea ce a creat și tu ai citit însuși asta, este un pic de farmec aici. Când vezi un om de creație, când și tu ai puține inspirații de a scrie și când vezi o persoană așa, este uimitor. Rar întâlnești niște oameni care să se exprime cu atât de multă sinceritate, care într-adevăr să ajungă pe la suflet. A fost de folos și pentru copii, care o să învețe ceva de la un om care și-a construit o viață. Am fost sincer cu noi și am răspuns la multe întrebări. Mi-a povestit despre copilăria lui și a fost foarte captivant. Nu l-am văzut niciodată și acum pentru prima oară o vedeam. Și foarte mult îmi plac cărțile lui. La rândul său, Aurelian Silvestru a apreciat întâlnirea cu elevii de la Rezina. Sunt încântat de copiii pe care îi aveți aici, în școala unde am fost astăzi invitat. Sunt copii deștepți, copii bine pregătiți, copii care posedă foarte bine limba română. M-am convins odată în plus că în întreaga Republică, nu numai în Chișinău, sunt copii cu adevărat deștepți și dotați, copii care în viitor ar putea cu siguranță să facă tot ce le stă în putere pentru ca să avem o țară bogată, frumoasă, respectată, pretutindeni în lume. Potrivit profesorilor, astfel de întâlniri cu scriitorii sunt un imbolt pentru elevi să ia în mână o carte și să o lectureze. De mult timp copiii sunt familiarizați cu cânticile, poeziile autorului, deci am socotit că este binevenit o astfel de întâlniri ca copiii să vadă pe viu autorul, să-i acorde diferite întrebări, la care sper că au primit plăcerea care au fost astăzi alături de noi. Asemenea întâlniri cu scriitorii, poeții Republicii noastre, fac elevii să fie mai buni la suflet, mai înțelegători, mai umenoși, să fie mai darnici de dragoste față de toți cei din jur,
îi face să mediteze asupra faptului că e bine să-ți fie ție bine în lumea asta, dar e bine să faci bine celor din jur și să trăiești așa ca să nu-ți fie rușine. Scriitorul a împărțit copiilor autografe și le-a adresat un mesaj. Să nu uite de părinți, să nu uite de Dumnezeu și întotdeauna să facă tot ce le stă în putere pentru ca să mulțească binele în lume. Fără muncă, fără insistență, fără perseverență, nimic nu poți obține în viață. Încercați să munciți și atunci veți fi cu adevărat ceea ce vreți să fiți. Aurelian Silvestru s-a născut la 1 octombrie 1949 în satul Cușeleu, Caraiul Șoldănești. A studiat la Universitatea de Stat din Moldova, Facultatea de Filologie, apoi la Institutul Pedagogic Aleco Ruso din Bălți. A urmat Academie de Pedagogie din Moscova, a făcut doctorantura la Institutul de Psihologie, a urmat cursuri de manager în micul business la Academie de Relații Internaționale din Cairo. Din 1975 până în 1990 a activat la Institutul de Cercetări Științifice în domeniul pedagogic. Un an mai târziu devine președinte al Asociației de Creație Tocono și fondează Liceul de Creativitate și Inventică Prometeu din Capitală. A publicat manualele de psihologie, cărți de istorie pentru copii. Are în palmares câteva culegeri de aforisme și cântece. Aurelian Silvestru poate fi considerat și un romancier al zilelor noastre. El a publicat romanele Templul Bunătății și Cel Rătăcit. Scriitorul Aurelian Silvestru este deținător al mai multor distincții, cum ar fi insigna eminent al învățământului, medalia de aur Pro Invest România și cavaler al Ordinului Republicii. Zina Ursalovski, Alexandru Cebotari, Rezina, fiți la curent!